Eu vreau să-i spun mamei că o iubesc prin tot ce face, prin tot ce ia, prin cum mă crește, prin faptul că încearcă să-mi dea o educație bună, încearcă să mă ghideze în viață și mă ajută, adică în caz că greșesc ceva sau iau o notă proastă, încearcă să-mi drepte, adică fără mine, mă mai ceartă din când în când, dar toate certurile astea, într-un sfârșit, o să-mi aducă bucurie la un moment dat. Și vreau să-i spun sincer la mulți ani de 8 martie și să fie fericită, bucuroasă și să aibă multe împliniri în viață. În primul rând, aș vrea să-i mulțumesc mamei mele pentru viața pe care mi-a dăruit-o și vreau să știi că fără tine, mamă, nu aș fi unde am ajuns acum și nu m-aș descurca în viață, nu aș face nimic din tot ce fac acum și nimic nu m-ar face atât de specială decât săruturile tale pe frunte atunci când nu mi-e bine sau sfaturile tale foarte prietenoase și din inimă. Îți mulțumesc pentru tot ce faci pentru mine și te iubesc. La mulți ani de 1 martie! Eu se foti la tidezni. Nem tudod szeretni a világon senki, mint az édesanyám tud engem szeretni. Akármit kívántam, megtette egy szóra, még a csillagot is rám rakta volna. Elmondhatatlanul sajnálom azokat, akiket nem ér anyai szeretet. Habár sokszor veszekszünk az anyámmal, és szerintem ez is csak azért van, mert annyira hasonlítunk, nagyon szeretem. Néha csak nézem, hogy mennyit dolgozik. Dolgozik, míg teljesen kifárad, és szinte sose pihen. Olykor szégyellem magam, amiért sose tudtam neki annyi örömöt szerezni, amennyit ő nekem. Sajnos nincs időm rá, hogy elmondjam, mennyire fontos ő nekem, mert neki is, csak neki köszönhetem mindenem, ami van. Nagyon szeretlek. Aș vrea să-i spun mamei să fie puternică și să zâmbească, pentru că zâmbetul este cea mai de preț comoară a unei femei. Mulțumesc mamei pentru că mă susține în tot ceea ce fac și mă ajută. Îi mulțumesc mamei pentru că mă susține totdeauna. Vreau să-i mulțumesc mamei pentru că m-a suportat 14 ani de zile și îmi pare rău pentru toate greșelile pe care le-am făcut. N-am fost chiar conștiente de mine. Vreau să zic la mami că o iubesc. Îi mulțumesc mamei că mă îngrijește și mă iubește și eu mă iubesc pe ea. Mulțumesc mamei un călduros la mulți ani și să-i mulțumesc pentru că a fost alături de mine. Vreau să-i mulțumesc mamei deoarece a fost alături de mine la bine și la greu și m-a ajutat în orice problemă. Vreau să-i mulțumesc mamei pentru educația pe care mi-a oferit-o de-a lungul timpului. Îi mulțumesc mamei că m-a suportat atâția ani și că mă susține în toate acțiunile mele. Îi mulțumesc mamei pentru tot ceea ce face și o iubesc. Spun mamei că o iubesc și să-i mulțumesc pentru că m-a suportat până acum. Vreau să spun mamei că o iubesc foarte mult și pentru că m-a suportat atâția ani la toate greșelile pe care le-am făcut. Mulțumesc! Vreau să-i mulțumesc mamei pentru că este alături de mine întotdeauna și îi spun că o iubesc din toată inima. Vreau să-i mulțumesc mamei pentru toate sacrificiile care le-a făcut pentru mine și să-i urez la mulți ani de 8 martie. Vreau să-i mulțumesc mamei pentru iubirea care mi-o arată în fiecare zi și să-i transmit un călduros la mulți ani. Vreau să-i mulțumesc mamei pentru că mă iubește și întotdeauna în momentele grele mi-a fost alături și urez la mulți ani. Pentru mine mama este cea mai importantă persoană din lume, o iubesc și vreau să-i transmit la mulți ani și că o iubesc foarte mult. Îi mulțumesc mamei că mă iubește și că mă ocrotește. Îi mulțumesc mamei că mă susține în tot ceea ce fac și vreau să-i spun că o iubesc din toată inima. Vreau să-i mulțumesc mamei pentru că a făcut atâtea sacrificii pentru mine și a avut mereu grijă de mine și vreau să-i urez un călduros la mulți ani. Îi mulțumesc mamei pentru că este o persoană superbă și mă apreciază în tot ce fac și mă susține. Te admir, mamă, pentru că m-ai ajutat cu tot ce am făcut. La mulți ani. Mulțumesc mamei că m-a crescut și îi doresc un călduros la mulți ani. Mulțumesc, mame, pentru că mă susține în tot ceea ce fac și pentru că a avut grijă de mine până acum și o să mai aibă. Îi mulțumesc, mame, pentru că are grijă de mine și un călduros la mulți ani. La mulți ani de ziua mamei! Dacă ai fi chiar sora mea
Diana, spune-mi ce înseamnă să fii femeie. Să fii femeie înseamnă cel mai frumos dar pe care Dumnezeu ni l-a făcut nouă oamenilor. Se apropie ziua de 8 martie, ziua tuturor mămicilor din lume. Gândul nostru se îndreaptă spre ele acum, pentru că lor le datorăm viața. Primul cuvânt pe care l-am rostit a fost mama. Primul cuvânt pe care l-am scris a fost mama. Prima felicitare pe care am desenat-o a fost pentru ele. Mama înseamnă duioșie, înseamnă dragoste, înseamnă iertare, înseamnă bucurie, înseamnă dragoste nesfârșită. Cred că mama este o creație între om și înger. Spune-mi, mai ales fiindcă trăim într-un secol în care există o perpetuă luptă între femei și bărbați pentru supremația uneia dintre cele două categorii, de ce crezi tu că ar câștiga femeile? Femeile cred că ar câștiga pentru că ele sunt mult mai puternice, sunt mereu puternice și mereu când zic că nu mai pot, de fapt ele pot mult mai mult. Cred că suntem deosebite pentru că știm să fim atât mame cât și femei de carieră. Ce definiție dai tu cuvântului mamă, lăsând la o parte dicționarul explicativ al limbii române? Mama este zâna copilăriei noastre, mama este tot ce e mai frumos pe lume, mama este inima noastră. De ziua mamei. Astăzi este ziua mamei, zi frumoasă ca și ea. Toate florile din lume ți le-aș da, măicuța mea. Grijulie și duioasă, nu mă las să simt ce-i greu și zâmbind mereu voioasă, ești tot timpul în jurul meu. Tu mă înveți, măicuță scumpă, munca să îmi fie dragă și ale tale sfaturi bune să le țin o viață întreagă. Vreau ca ziua ta să fie zi senină și însorită și aș mai vrea, iubită mamă, să ai o viață fericită. Mama-i îngerul meu bun, mă însoțești oriunde în lume, ce clădește al meu nume. Ea mă învață tot ce-i bine, tot ce e curat și sfânt, zile nopția ocrotește drumul meu pe acest pământ. Mamă dragă, ce-aș putea să-ți doresc de ziua ta? Pace și zile senine să mă poți crește pe mine și pe frățiorul meu pe care îl iubesc și eu. Soare, azi de ziua mamei, mai frumos să strălucești și din cerul cel albastru norii tot să îi gonești. Vreau să fie ziua mamei, cea mai mândră dintre toate, pentru dragostea ei mare și nespus ai bunătate. E ziua de 8 martie, ziua tuturor mamelor din lume. De ziua ta, măicuța mea, las gândul meu să zboare spre tine. Îți mulțumesc că m-ai crescut și azi sunt mare. Ochii tăi sunt vioghele, părul negru mătăsos. Ciripit de păsărele este glasul tău duios. Mâinile smuncesc și alină, pentru mine se trudesc. Mamă harnică albină, fruntea mea ți se înclină, mamă dragă, te iubesc. La mulți ani, iubită mamă, îți doresc cu drag și eu multe zile fericite să-ți dea bunul Dumnezeu, sănătoasă fii într-una de necaz, de griji ferită și în suflet în orice vreme să te simți tot mulțumită. Ce poți să aștepți de la mine? Iată, îți făgăduiesc prin putere și silință mereu să te mulțumesc.